Salutare, bun venit la un nou video. Astăzi o să despachetăm 50 de din astea de pachete cu Minecraft. Dar uitați, sunt ambalate. Și apropo, am pistol, nu știu dacă ați observat. Da, prima are, oh my gosh, asta. Da? Ne grăbim de data asta puțin. Oh my gosh, asta. Nu știu cum să numesc, scrieți-mi în comentarii. Scuzați-mă că mă vedeți varză și sunt o dublură. Mă vedeți că sunt varză, dar sincer să știți că sunt prea obosit, am fost la o petrecere și până acum de-abia am ajuns acasă, m-am dus și în mall, un păr din ăsta, am cumpărat creveți, stați să caut. Asta mai am, uitați de 2 ori. Aua, neare, nu, șan, care sunt anodii. Băi! Câinele. O să-i zic, Raisa, uite-te, te rog, la vlogul ăsta și îți spun de pe acum că nu mai am nevoie de cățel. Uite cățelul. Uitați, ăsta e cel mai rar. Nu vine să cred. Ăsta, e sticla. Până acum mi-a picat doar din astea mici, dar mie îmi place și mai mult că mi-a picat, sincer, cum să zic, diamantul. Ăsta dublură, tot azi mi-a picat. Cred că fac toată colecția azi. Asta mi-a mai picat. Dacă nu mi-a mai picat, mă uit eu după. Ăsta l-am de 2 ori, de 3 ori, pardon. Dacă îmi pică numai dubluri, asta e. Înseamnă că mi-am terminat toată colecția. Iar inimioară. De ce îmi pică numai din astea dubluri? Sper că asta înseamnă noroc. Iar sabie. L-am de 3 ori. Ia, de data asta am și câinile. Mina, dacă ai nevoie de asta, vorbim la telefon. Și dacă vrei cristal, diamant, pardon. Că la nu-i cristal. Eu ce tot am cu cristalele. Da, mulțumesc, mersi, mai am o dublură. Dublură, da? Iar dublura. Dublură. Bă, da, am desfăcut atâtea și numai dublură. Mai am câteva și să termin. Iar floarea. Da, câte flori mai îmi pică? Am de 4 ori ăla. Da, am dublură 3. Inimioară, dar de câte ori îmi pică inimioară? Hai, mă mănâncă bătica.
Iar sabie. Nu știu de ce, dar îmi pică numai asta și asta. Îmi pică numai... Iar câinele. O să vă arăt câte am deschis și câte dubluri am. Cine mai are nevoie de asta să-mi scrie în comentarii că am 2 din alea. Sau 3. După văd. Dacă mai vrea cineva din asta, îi dau să bea și să se amețească. Așa, mulțumesc că mai am un ceas. Da, sigur. Dar câte ceasuri mai împică că nu știu. Iar asta. Uitați că se vede cât de mare tancul. Iar floare. De data asta. Da. De data asta Sam nu rock. Iar sabie. Câine. Cine mai vrea cristal? Diamant. Am una și se termină acolo. Pentru ori, da, pentru mine. Ce mai? Una. Se mai vede, vedeți? Vedeți asta? Dar de câte ori mai îmi pică ceasul? Că l-am de vreo 20 de ori. Iar am asta. Mai îmi pică și mie vreun TNT. Sau ceva. Altceva. Iar floarea. De câte ori mai îmi pică floarea? La mine în tank de vreo 20. Iar sabie. Și doar de ce îmi pică numai dubluri. Iar câine. Iar din asta. Și mai dau din asta. Cine nu are dublura asta să înceapă, se găsește la Carrefour. Iar un din asta. Am deja nu se mai vede. Am vreo 10. Iar din asta, măcar una să mai împic și cu noroc. Bă, dar iar inimioară. Bă, dar-mi pică mereu sabia. Nu chiar mereu.
străinii. Mă chinui să văd dacă a terminat cineva acest catalog. Această colecție. Mai am de desfăcut. 3 mai am de desfăcut. Măcar ultima să fie cu noroc. Măcar să fie cu noroc asta. Măcar una vreau să mai împice. Plâng dacă nu mai împică una. Of, bă, frate! Gata, ultima, da? Promit. Bă, dar tu slaleaua, mătii, ce ne iubește la lelele să-mi zică? Că îi le dau pe toate. Eu nu mai vreau la lele. Stați, mi-a picat 1, 2, 3, 4, 5. 5 pe care îmi trebuie și milioane de pe care nu-mi trebuie. Da, stați să vă arăt câte am desfăcut. Deci, uitați câte am desfăcut, da? Și uitați câte mi-au picat să am nevoie de ele. Da. Ați văzut? Și uite câte mi-au picat să împice pe care să am. Ați văzut? De ce să mai fac vloguri din astea? Da. Ați văzut pe străinii? Da. Dați un like, subscribe și share. Pa, pa.